Eu sunt conferențiar la Facultatea de Agricultură, am activități didactice și practice cu studenții la mai multe discipline, dezvoltare durabilă, tehnică experimentală, chiar și consultanță agricolă și în plus am activități de cercetare, activități pe care le desfășor încă din perioada pregătirii doctoratului. Sigur, pentru dezvoltarea sistemului Babylon Garden am colaborat cu partenerii de la firma Passion Plus pe partea de creștere și producție de germeni și microplante, adică am făcut foarte multe teste legate de creșterea acestora, de la substratul folosit, am testat mai multe tipuri de substrat, am încercat foarte multe specii să vedem care sunt pretabile, care cresc mai bine în sistem hidroponic, apoi am fost interesat și de gust și de aspect. Am încercat să obținem rezultate bune cu semințe organice și, cum spuneam, într-un proiect complet nou. Adică ce vedeți în față, acest sistem a fost creat în ultimul an, în care noi tot am testat și am testat, astfel încât să ajungem la un rezultat care să ajute utilizatorii să obțină un produs sănătos, rapid și mai ales sigur. Sistemul în sine este foarte simplu, deși s-a muncit foarte mult ca să fie atât de ușor de utilizat. Este un turn care conține 6 tăvițe. Pe fiecare tăviță putem semăna aceeași specie sau specii diferite în funcție de gusturi, de ce ne dorim să cultivăm. Ne ajută mult în acest sens și aplicația Babylon Garden, care ne spune densitatea de semănat, momentul în care trebuie ridicat căpăcelul sau când trebuie recoltată cultura. Și acum să vedem puțin în detaliu o tăviță. Fiecare tăviță trebuie umplută în prealabil cu 400-700 de ml de apă, depinde de anotimp. Noi recomandăm 700 de ml pentru a fi suficientă apă până la recoltarea culturii. În tăviță vine apoi pus un suport care menține substratul de semănat. Substratul este unul natural, este cânepă presată, crescută la noi în țară. Pe substratul umezit vine așezată sămânța în cantitatea pe care ne-o recomandă aplicația Babylon Garden. După care, acest căpăcel va asigura perioada necesară de blackout, adică perioada în care sămânța trebuie să stea la întuneric ca să germineze. Semințele pentru germinație trebuie lăsate 2-3 zile la întuneric în funcție de specie. Tot aplicația Babylon Garden ne va anunța când ridicăm căpăcelul și trebuie să lăsăm la lumină cultura. În momentul în care am ridicat căpăcelul, cultura noastră va arăta cam așa. După care, în câteva zile, în funcție de specie, ajunge la înălțimea de recoltare, cum puteți vedea această cultură de ridiche, care este gata de așezat pe o friptură sau într-o salată în funcție de gusturi. Aici în față avem câteva culturi care s-au comportat foarte bine. V-am spus că am făcut multe teste și am ales culturile care au dat cele mai bune rezultate. Și avem pe turn pus brocoli, șinduf, fasole mung, mazăre, ridiche, linte, grâu avem în față, brocoli și rapiță. Nu știu dacă am exclus ceva din ce avem noi în față. În primul rând, pentru că vorbim despre hrană, trebuie să fim atenți la igienă. Adică tăvițele trebuie să fie curate, capacele curate, chiar și mâinile să fie igienizate și să încercăm să expunem plantele la lumină.
să nu fie chiar în dreptul soarelui, pentru că se pot arde, mai ales vara, dacă lumina este și căldura foarte puternică, dar să fie totuși în fața ferestrei spre o sursă luminoasă. Și să fim atenți la felul în care cresc. Există și o aplicație, am uitat să vă spun, care ne anunță când trebuie să ridicăm căpăcelul, dacă a trecut suficient timp în funcție de specie, astfel încât lucrurile sunt foarte ușoare. Deci foarte multă atenție și efort nu necesită. Este un sistem facil. Nu necesită experiență pentru a fi utilizat. Rezultatul este gustos, sănătos și rapid. Și la îndemâna oricui. În câteva zile, oricine se poate bucura de gustul și de beneficiile și aportul nutritiv al acestor microplante. În plus, eu cred că se potrivește în orice încăpere, nu ocupă mult spațiu. Mie personal îmi place și designul, îmi place cum arată și poate fi o activitate plăcută în familie. Eu cred că este chiar indicat și educativ să implicăm copiii în cultivare, în obținerea de alimente, să vadă cum se seamănă, cum cresc plântuțele și apoi să le poată ei adăuga într-o salată și într-un sandwich. Poate în acest fel chiar îi convingem să mănânce mai multe legume și salate. Și am observat că și în rândul tinerilor este de interes acest domeniu. Eu am lucrat și cu studenții, m-am spus că am activitate și didactică și de cercetare și încerc să le îmbin eficient și să folosesc cunoștințele pe care le obțin. Și am implicat studenții care au avut chiar o prezentare la simpozionul studențesc care a fost premiată, deci a fost foarte bine primită. Încă un lucru care certifică interesul crescut, inclusiv în rândul tinerilor, pentru acest domeniu.